Școală, ce eu ce șcuni la ani. Rena partea acuil cu nata canțun, acuil și locali de ochi. Că na rahoc, na școl cu nata se le mai, na școl cu nata cina al, na scheți țoloc să te namit, na șboc ci cu haru, na șic ci au, calec, na șboc ci cu cana la cu șcunes, cam acum ca și la voluntari. Ana ei, e ca biomal la om, e rahoc li Dios. În cana tiș, în cana el, în cana mahela, în cana sacis mețev, e rahoc li Dios, ana fi Dios. Că la naina în radi Dios, está cam cu el, lo cual e rahoc li Dios. Mani șec na pici, mă pune porta, ci mă pune porta, ma, abia magă, și calește. Gata, haide și românii, care una rac de Dios Erichin, le Ioan. Care un chirac de Dios naștiș cohor, nici beni, nici saran se jueve san, rubeli și camit. Care un chirac de chinevli apost, taclanchile, pulsur rubel cioșa, cisco coranchili, santil tenamit, Santa Iglesia Católica, la Cayere, santil tenamit de Dios, rena, Ushkahotiale, aici tenamit, pero hunaklis papal, hunaklis rahoc li Dios, hunakli kubiha, hunakli comunit di amigin. Macasmili apostol naștaclali Jesus inca, și ahuniloli nocoloconi, din ahamatanili sexualis kitel, taklambilo, Varta klambilo, masalikal, masalitien, mailoh ketomika, ta klambilo, ci ok sa șciole de castiting, mare yahe, mare to ale, mahine că stau li se levase penamit, mare yahe, mare to nakala, mare hunak nakahai, ci quanci macan yolare, pues la intim shik, ci rabal, ana is barule peso, anito mahina ilo, mahina nauli baby.